Bună ziua! Avem următoarea problemă. În triunghiul dreptunghic ABC cu măsura unghiului A egal cu 90 de grade. Iată avem unghiul A care are măsura de 90 de grade și măsura unghiului C egal cu 60 de grade. Se consideră înălțimea AD, observăm că este demonstrat că este înălțime, și mediana AE, așa, unde D și E aparțin semidreptei BC. Calculați lungimea ipotenuzei BC știind că DE egal cu 7 cm. Mai întâi de toate, ne amintim ce înseamnă mediana. Deci noi, în datele problemei, avem că AE este mediana BC. Mediana reprezintă acel segment care pornește din vârful unui triunghi și cade pe cealaltă latură pe care o împarte în jumătate, de unde rezultă că CE este egală cu EB. Mai departe, analizăm măsurile unghiurilor triunghiului ABC. Avem un unghi de 90 de grade, un unghi de 60 de grade, iar unghiul B va fi egal cu 180 de grade minus 90 plus 60. Și adică unghiul B la noi este egal cu 30 de grade. Odată ce avem că un unghi dintr-un triunghi dreptunghic este egal cu 30 de grade, avem următoarea teoremă. Măsura catetei opuse unghiului de 30 de grade este egală cu jumătate din ipotenuză. Așadar, în cazul nostru, cateta opusă unghiului de 30 de grade este AC, aceasta este egală cu jumătatea lui BC. De aceea notăm AC este egal cu BC supra lui 2. Noi pe BC trebuie să o aflăm. De aceea avem nevoie să facem câteva notații. Am spus că CE este egală cu EB. Noi din CE cunoaștem doar DE care e egal cu 7 cm. De aceea CE va fi egală cu X plus 7, ceea ce înseamnă că EB la fel este egală cu X plus 7. CD în cazul nostru ar fi numai X. Odată ce am mers pe partea unghiului de 90 de grade, analizăm și triunghiul ADC care este dreptunghic în D. Aici la fel avem un unghi de 60 de grade, unul de 90, rezultă că ăsta este egal cu 30 de grade. Și cateta opusă unghiului de 30 de grade, în cazul nostru CD, este jumătate din ipotenuza AC, adică CD este egal cu AC supra lui 2. Deoarece am spus că CD este X, iar AC este X plus 7, deoarece este jumătatea lui CB, dați să scriem aici X plus 7 și aici avem X plus 7, înseamnă că în loc de CD noi scriem X este egal cu X plus 7 supra lui 2. Am înlocuit în expresia CD egal cu AC pe 2. Și acum trebuie din această expresie să-l aflăm pe X. Pe X îl scriem supra lui 1, aducem la același numitor și obținem că 2x este egal cu x plus 7. Aflăm necunoscuta 2x minus x egal cu 7, de unde x egal cu 7 cm. X la noi este CD, am aflat-o că e 7 cm.
Deci acum, foarte ușor, aflăm BC, deoarece BC este egal cu x plus 7 plus x plus 7. Adică BC egal cu 2x plus 14. Înlocuim în loc de x 7 și avem că BC egal cu 14 plus 14, de unde este egal cu 28. Și am dat răspuns la întrebarea problemei.